că el a existat, a întâmplat altceva cu el și au decis să pună numele. OZN-urile. Da, mă, da, OZN-urile. O fetiță care s-a întors neschimbată. Adevărat. Eu zic că e adevărat. Aia cu arsuri. Am auzit. Și am auzit. Închideți ochii și imaginați-vă un loc unde natura pare să fie uitată regulile propriei existențe. Aici copacii nu cresc pe cer, ci se contorsionează în spirale nefirești, parcă înghețați într-un dans al durerii. Liniștea nu este relaxantă, ci mai degrabă o tăcere grea, spartă doar de sunetul propriilor bătăi de inimă. Dacă privești atent în penumbră, scoarța bătrână a copacilor pare să ia forma unui chip grotesc care te fixează, iar cu coada ochiului ai jura că ai zărit o siluetă bizară care se dizolvă rapid în ceață, lăsând în umbră doar o senzație de panică. Suntem la 2 pași de Cluj, dar am putea fi pe o altă planetă. I se spune triunghiul Bermudelor din Transilvania. Aici, legile fizicii par suspendate, busolele se rotesc haotic, refuzând să mai arate nordul, iar bateriile se descarcă inexplicabil. Mai mult decât atât, nu e vorba doar de ce vezi, ci de ce simți. Cei care se aventurează adânc în desiș raportează stări subite de anxietate, greață și chiar arsuri sau zgârieturi care apar pe piele din senin. E ca și cum pădurea ar fi un organism viu care încearcă să respingă orice intrus, un loc unde curajul se transformă rapid în dorința instinctivă de a fugi. De la ciobani dispăruți fără urmă, până la lumini stranii în celebra poiană rotundă, unde nimic nu crește, totul aici sfidează logica. Oare legendele sunt avertismente reale sau mintea noastră ne joacă feste macabre? Astăzi pășim dincolo de liziera realității și intrăm în inima misterului, pădurea Hoia Baciu. În episodul de astăzi am alături de mine pe Raul și Miriam, prietenii mei. Bună! Mulțumesc, Denisa, că m-ai lăsat la Raul acasă să filmăm. Mulțumesc, Denisa, că m-ai primit în această casă minunată. Cu mare drag, chiar este un studio foarte frumos. Mulțumim, Raul, pentru că ne-ai primit la tine să filmăm acest podcast. Bun, astăzi m-am gândit să vorbim puțin despre pădurea Hoia Baciu. Cred că ați auzit de ea, măcar așa din poveștile altora. Da, am auzit mai multe povești, dar nu știu sigur dacă sunt reale sau nu. N-am stat să le caut, să le verific. Eu am văzut multe videoclipuri de la influenceri care au fost acolo, dar nu știu povești, multe povești. Povești nu știu nici eu multe, am auzit o felul de chestii cu OZN-uri, cu dispariții, cu oameni care merg acolo și nu se mai întorc sau care simt tot felul de șoapte, chestii, atingeri, habar n-am. Dar totuși v-am pregătit niște povești și m-am gândit să le citesc și să ne dăm puțin cu părerea, să vedem ce părere aveți voi, dacă credeți în ce urmează să citesc sau nu. Prima poveste este despre un cioban și o să o citesc de aici. Se spune că în urmă cu mai bine de 200 de ani, un cioban cunoscut sub numele de Hoia își păștea turma la marginea pădurii. Era o zi obișnuită, fără ceață, fără furtună, nimic nu anunța ce urma să se întâmple. La un moment dat, câteva oi au intrat între copaci. Ciobanul le-a urmat, fluierând, convins că le va scoate imediat înapoi. A fost ultima dată când cineva l-a mai văzut. Seara, turma nu s-a întors, nici dimineața următoare. Sătenii au pornit în căutarea lui, au strigat, au cercetat pădurea zile întregi, nici urmă, nici de om, nici de cele peste 200 de oi. Fără oase, fără haine, fără sânge, de parcă pădurea i-ar fi înghițit. De atunci oamenii spun că uneori în liniștea pădurii se aud tălângăni îndepărtate sau un fluier stins, deși nu este nimeni acolo. Ce părere aveți? E greu. E greu. Bă, eu 100% sigură că nu s-a întâmplat chestia asta, dar mă gândeam acum că de unde a venit povestea asta? De ce se numește Hoia Baciu, știi? Nu e o sursă sigură, adică dacă e doar așa din gură în gură. Da, ok, nu e din gură în gură, dar cum s-a ajuns ca pădurea asta să se numească Hoia Baciu? O inventat cineva povestea asta și a început să o tot zică sau
Păi nu știu, probabil chiar s-a întâmplat și de aia sătenii au zis că în numele acelui păstor care a dispărut, poate a fost și primul caz de dispariție în acea pădure, au zis să numească pădurea numele lui, să fie așa. Păi și tu crezi că s-a întâmplat? Sincer, nu prea știu ce să zic. Chestia asta cu dispariția oricum am mai auzit-o, gen în pădure, că au mai fost oameni care au intrat și n-au mai ieșit sau care au ieșit după o grămadă de timp. Eu cred că el a existat și s-a întâmplat altceva cu el și au decis să pună numele. Păi și ce altceva? L-au omorât sătenii și au zis, bă, Sau era foarte bogat și nu știu. Au decis el că vreau să fie numele meu. păi și atunci el unde a dispărut? Că în poveste zice clar că oamenii Păi în poveste, dar el poate a murit fericit. Și oile? Cum se explică? Că dacă ar fi fost doar el să fie intrat în pădure și să dispară, ok, dar povestea zice și că erau 200 de oi și au dispărut fără urmă. E greu, cum am spus. L-ai lăsat oricum. Nu avem multe indicii. Nu știu, eu nu cred că o să întâmple chestia asta, n-are cum 200 de oi să dispară, nu le mai vezi niciunde. Nu. Așa spune legenda. Poate dacă erau 20 de oi, mai înțelegeam că 200. Sau credeți că pur și simplu omul care s-a dus să caute era nebun sau pur și simplu a inventat chestia asta? Da, ori s-a întâmplat ceva de genul și gen, nu erau 200 de oi, erau 20 de oi și el nu a dispărut, dar a murit în zonă sau ceva de genul și... Da, gen, e posibil, doar o murit undeva pe acolo sau ceva și se numească Hoia Baciu după el. I don't know. Trecem la următoarea poveste despre o fetiță care s-a întors neschimbată. Nu știu dacă ați auzit de această poveste. Da, eu am auzit de Da, și am povestea auzit, asta. dar doar am auzit, n-am citit niciodată nimic despre ea. Zice așa că într-o după-amiază de vară, o fetiță de 5 ani se juca la marginea pădurii. La un moment dat a intrat printre copaci și nu a mai ieșit. Familia a alertat autoritățile, zeci de oameni au căutat-o zile întregi fără rezultat. Zice aici că după au trecut 5 ani și într-o dimineață fetița a fost găsită în același loc unde dispăruse. Era confuză, speriată, dar identică. Aceleași haine, aceeași înfățișare. Nu îmbătrânise deloc. Sigur. Ce credeți că a spus fetița? Că a fost întrebată și a zis că m-am jucat și apoi m-am pierdut. Pentru ea trecuseră doar câteva ore, pentru restul lumii trecuseră ani de zile. Ce părere aveți? Au ajuns în spațiu cumva, că de-aia a trecut atât. OZN-urile, că oricum erau... Bravo, mă! S-au legat, gata. Au luat un OZN și după... Da, mă, da, OZN-urile. Pe de-aia pentru ea nu a trecut mult timp, doar pentru Da, exact. restul lumii. Au luat Vezi, are OZN-ul, sens. e simplă, e clară explicația. Dacă tu ai zis de OZN-uri, credeți în OZN-urile, că era acolo în pădure o pășune și era perfect rotundă. Nu. Eu nu cred în absolut nimic paranormal. Păi, de ce? Nu ți s-a întâmplat niciodată ceva paranormal? Ok, da, mi s-au întâmplat chestii, dar cred că toate chestiile au explicații. Nu cred că chiar există ceva paranormal. Chiar dacă mami crede și în vrăjitoare și în astea. Păi și asta cu fetița, că eu am mai auzit un caz. Mai era un caz chiar destul de recent, în care un băiețel a fost pierdut într-o pădure, nu în Hoia Baciu, dar într-o altă pădure, și a fost găsit după câteva zile. Și nu știu dacă ați auzit de cazul ăsta. Da, dar era faza doar că băiețelul ăla cumva că arăta schimbat. Dar băiețelul ăla posibil să arate schimbat doar pentru că era traumatizat, că a rămas pierdut în pădure. Cine știe ce i s-a întâmplat acolo? Nu cred, pur și simplu. Că dacă ar fi fost să fie 5 ani dispărută, nu crezi că ai mai auzit la televizor de chestia asta, de să fie mult mai populară? Când s-a întâmplat asta? Nu se știe. Nu am date, dar mă gândesc că mai de mult. Astea sunt legendele, de asta noi acum le analizăm puțin și vreau să vă întreb așa ce părere aveți voi, cum ați explica chestia asta cu fetița, că a dispărut și după 5 ani a fost neschimbată. Poate vreau să zic că 5 minute. Nu știu, că asta cu 5 ani aici 5 ani și să fie neschimbată? Ori OZN-uri au dus în spațiu și au trecut timpul altfel, ori nu știu. Eu sunt de acord cu Raul. Deci rămânem la OZN-uri. OZN-uri, da. OZN-uri. Răspunsul final, OZN-uri. Mi se pare foarte plauzibil. Ok, și ultima poveste pe care am pregătit-o pentru voi se numește Poiana Rotundă și fotografia imposibilă.
Zice că în anii 60 pădurea a intrat în atenția lumii după un eveniment șocant. Un bărbat pe nume Emil Barnea a surprins într-o fotografie un obiect zburător neidentificat deasupra unei poieni circulare unde nu crește nimic. Acea zonă a fost numită Poiana Rotundă. Martorii spun că apar lumini plutitoare noaptea, aparatele foto și telefoanele se descarcă brusc, oamenii simt greață, amețeală sau panică fără motiv. Unii susțin că au văzut siluete între copaci, alții spun că au pierdut noțiunea timpului. E simplu. Acolo se fac multe grătare. Așa, și? Și se consumă diferite lucruri. Și e normal să vezi o lumină, să mai vezi un om, o dublură. Eu nu m-am gândit la asta până acum, dar sincer, gen, da, chiar Păi eu nu cred că Emil Barnea s-a dus singur să-și facă grătar și au văzut toate chestiile alea. Păi poate el nu s-a dus singur, dar după anumit timp a ajuns să fie singur. Adică au trecut 2-3 ore după grătar și a rămas singur săracul. Tu faci grătare și tu părăsești prietenii după 2 ore, nu? Cred că în timpul grătarului a început ăsta să vorbească despre OZN-uri și chestii paranormale și a zis plecăm. De exemplu, că am vorbit înainte de filmare, că și tu ai zis că poza aia, că se vedea OZN-ul, e foarte probabil numai că aparatul era super vechi și nu făcea poze ca lumea. Și eu am citit ceva de genul că se descarcă bateriile și nu-i semnal pentru că e ceva radiație foarte puternică. Gen, aia o explicație foarte Fizică. logică despre Da. chestia asta, doar că nu mai țin minte. Bine, acum chestia cu semnalul, în multe locuri nu ai semnal și ți se oprește telefonul sau nu mai funcționează pentru că nu prinde. Nu cred că e doar o chestie despre pădurea sau aia Baciu, nu cred că e... Da, nicio. Și cu locul care e un spațiu gol, ca și cum un cerc perfect, eu cred că e ceva natural. Da, că și am auzit că acolo se tot spune că nu cresc plante, nu crește iarbă, nu cresc copaci, nimic. Că efectiv e un spațiu în care nu... Sau copacii care cresc strâmb sau invers sau ceva. Și de aici ce poți să spui? Că așa, Tot ceva natural. nu știu, era o vorbă că ei așa cresc și 6-7 copaci dintr-o prădăcină și sunt într-un dans, arată așa, nu știu ce vor Fiecare să... copac să fie un suflet. Gata. Pe vezi, poate copacii ne privesc. Că am auzit povești în care oamenii spuneau că se duceau acolo și se simțeau priviți și că după fiecare copac simțeau că sunt niște ochi care se uită la ei. Ce părere aveți despre chestia asta că te simți privit în Dacă ești pădurea într-o Hoia Baciu? pădure seara, sunt sigur că poți să te simți privit. Depinde că dacă te duci acum acolo, deja te duci cu gândul că o să fii privit de cineva sau te aștepți, ai deja asta în cap și Da, și asta poate fi e o un chestie. instinct de-al tău care crede că chiar e chestia asta. Probabil că odată ce auzi atâtea chestii despre această pădure, când te duci acolo, îți impui tu singur că ești urmărit, că auzi voci și chestii. Vă vi s-a întâmplat ceva paranormal așa până acum? Chestii sau prietenilor voștri, dacă v-au povestit. Mie mi-a spus colega mea de apartament că în fostul apartament în care ea stătea, când merea în unele zone ale casei, simțea un miros de parfum și când pleca din zona aia nu mai simțea miros de parfum, dar nu era parfumul ei. Eu nu știu ce să zic. Și oare ce să dau cu parfum? Sincer, așa mi s-a întâmplat și mie odată. Adică și eu mai simțeam așa un parfum care nu era al meu, nu l-am simțit la nimeni niciodată. Unde? În casa ta? Da. Cum se explică chestia asta? Păi nu știu, poate se imaginați sau... S-o da frate tu cu parfum. Păi nu am mai simțit parfumul ăla niciodată. Păi și l-ai simțit doar o dată? Și de atunci nu l-ai mai simțit niciodată? Nu pot să zic că doar o dată. L-am mai simțit așa, de gen nu-l pot asocia cu o persoană. Că vezi că la mine îi cunosc parfumul. Știu că dacă simt, știu că a fost ea pe acolo și nu știu. Am o explicație, dar așa? Raul, ți s-a întâmplat ceva? Nu. Și am aici o întrebare, că ce părere aveți despre tot ce am vorbit până acum? Sunt legende sau pur și simplu oamenii au exagerat și au încercat să
să facă, nu știu, să sune mai frumos, să aibă așa, să facă ei o legendă, o istorie, nu știu. Deci eu cred, sincer, că toate chestiile astea s-au întâmplat. Cred că poate a dispărut ciobanul, poate a dispărut fata aia, dar sigura nu așa. Deci sigura exact. fata aia nu a dispărut 5 ani, a dispărut, nu știu, poate câteva ore și 5 ore. vor vrut să exagereze. Da, Ciobanul ăla, nu știu, poate a murit acolo și... Da, exact. Păi și totuși, acum, mi se pare un pic absurd să exagereze 5 ore. Poate chiar așa au fost, nu știu, gen să zică 5 ani de la 5 ore, gen nu. Eu nu cred. Nici eu nu cred. Că eu nu știu, am zis că dacă ar fi fost așa să dispară 5 ani, în OZN. primul rând că e imposibil, numai dacă e vorba de OZN, și în al doilea rând că trebuia să știe chestia asta peste tot, să cauți pe YouTube să vezi știri despre chestia asta, să vezi pe fată cum vorbește sau lucruri de genul. Da, exact. Nu avem nume la fată, nu avem poze, nimic. E așa. Ok, și acum am găsit niște comentarii, niște păreri de la alte persoane care probabil au fost pe acolo, au auzit de pădure și să le vedem și părerea lor. Puțin hot take, din câte știu, poveștile paranormale privind pădurea cu extraterestri și lumini ar fi apărut în perioada comunistă. Totodată știu de la un fost ofițer de securitate că în perioada respectivă anumiți opozanți ai regimului erau trimiși în excursie doar dus în pădure. Deși am stat și noaptea pe acolo, eu nu am dat de fenomene stranii. Cred că e mai mult mintea. Ce părere aveți? Cum adică doar dus? Adică nu s-au mai întors? Păi, cum spune aici, nu știu, mă gândesc că opozanții ai regimului erau trimiși în excursie doar dus în pădure, adică persoane care nu erau de acord cu comunismul, au fost duși acolo, probabil au fost împușcați și de acolo probabil au stârnit tot felul de legende și povești că... Se poate ca în perioada aia să fi fost ceva de gen, adică să fie locul acela să fie folosit pentru lucruri de genul să omoare oameni sau să ducă oameni să muncească sau nu știu, nu știu. Miriam, tu ce părere ai? Mi se pare plauzibil. Da, și mie. Puțin, să zicem așa că... Și probabil oamenii de acolo, de lângă pădure, au exagerat și, nu știu, au găsit probabil... Sau poate nici nu, adică sigur nu se știa pe atunci, adică nu avea internet, nu avea așa și nu puteai să afli mai multe detalii. Probabil. O altă povestire, să zic așa. Cred că am pedalat pădurea asta la pas de m-am plictisit, atât pe poteci cât și alandala. Singura chestie dubașă a fost când căutam căprioare pentru pozat, intrasem într-o zonă de copaci tineri și foarte deasă și am dat de un mic petic chel, unde era un scaun de birou, multe sticle de bere și alte ambalaje, iar agățate de copaci erau o forfecuță de plastic, un felinar și o pentagramă. Oare nimerisem la frizeria pădurii? Se poate frizerie, da. Da, și la frizerie tu pui așa, foarfeca și pentagramă, nu? Da, Sau și-au făcut gen freza de pentagramă. Cine știe, astea sunt doar poveștile oamenilor care au trecut pe acolo, cum a zis și această persoană a pedalat sticle pădurea. de bere, grătare, birou. să fac multe grătare, da. Păi de unde stăteai? Trebuia să stai pe ceva, stăteai toată ziua în picioare la grătar. Doar un om merge la grătar, doar un scaun de birou. Era mai bătrân. Frizerul sau Frizer. clientul? Ok, o altă poveste zice așa. Am fost de câteva ori în pădurea aia. Ultima oară a fost în 2006. Aveam 15 ani, fumam în pădure și ne distram cu băieții. Țin minte că era var. Mergeam cu bicicleta până acolo, locuiam într-un cartier de prin apropiere. Până atunci nu ne-am întâlnit cu nimic ciudat. Dar ziua aia a fost foarte ciudată. Până atunci nu credeam nimic despre locul ăla. Așa că totul a început cu telefonul meu de rahat, un Alcatel, care a început să crape și să sune singur. Probabil din cauza câmpurilor magnetice, spune în paranteze. După care am simțit că suntem supravegheați, așa că ne-am mutat din locul în care eram. Dar, cumva, instantaneu, am simțit un vânt foarte rece și soarele parcă se ascundea. Am intrat în panică și am început să pedalăm la vale. S-a întunecat foarte repede, foarte repede. De îndată ce am ieșit din pădure, totul s-a clarificat. Vremea a revenit la normal, soare și am parcat și
parcă am stat în pădure jumătate de zi, când de fapt au trecut doar 2 ore. Nebun? Nu am văzut nici OZN-uri, nici lumini, nimic. Eu nu știu ce să zic. Mi se pare puțin exagerat chestia asta, că în pădure a început să bată vântul, să se întunece, să se ducă soarele și când au ieșit din pădure, gata. Cred că a fost așa. În zonă cu mai mulți copaci. Da, probabil. Gen, în pădure oricum există curenți, mai bate vântul, mai chestii, cum e și pădure. Și soarele probabil pur și simplu a intrat în nori și atât. Și s-a nimerit. Deci noi doar părem super contra tot ce se întâmplă. Păi eu nu prea cred până nu o să mi se întâmple mie, nu știu. Ar trebui în următorul Episodul 2 acolo, that's like... mergem în pădurea Oia Baciu și vedem dacă ni se întâmplă și nouă. Eu am spus să mergem în pădure, dar nu a vrut nimeni. Nu avem bugetul necesar să ajungem Așa acolo. Spune, că Raul, că ți-e donați. frică, că tu ai spus că dacă Mi-e ar fi să foarte mergem, frică, jur. n-ai fi intrat cu noi. Aș fi intrat, Ok, dar mi-era frică. De ce ți frică? Exact, de Pentru ce? că o să intru deja cu ideea asta că o să se întâmple ceva. Și o să se întâmple ceva doar pentru că... Păi o și să tu se dacă întâmple ți impui ceva, că nu se întâmplă nimic, de ce să-ți fie frică? Te duci și te bați cu fantomele. trebuie să-mi iau mănușile de box cu mine. Na. Ok, da. S-a întâmplat vreodată ceva, chiar ceva paranormal și să spui chestia asta n-are nicio explicație. Nu, niciodată, nimic. Mie mi s-a întâmplat, pot să zic. Adică cel puțin eu n-am găsit o explicație, poate găsiți voi. De exemplu, odată am auzit că mi-a vorbit bunica, chiar dacă ea era moartă, eram la mine în casă și eram singură într-o dimineață și eram chiar lângă ușa în care a murit, că ea a murit în casa în care stau acum câțiva ani și era dimineață, era 7, 8, nu mai știu cât era ora și urma să mă duc la școală și nu voiam să-mi iau geaca pe mine. Și vocea ei, exact vocea ei, așa cum și tonalitatea și tot, efectiv zici că era lângă mine și mi-a spus. Mi-a zis că, Deni, ia-ți geaca pe tine că o să-ți fie frig. După cât timp s-a întâmplat? Adică Eram un pic mai mare, adică nu știu. adică au trecut ceva timp de la... Câțiva ani buni. Ok. Să zicem că au trecut 4 ani, 5 ani. Destul de mult. Păi nu știu, poate în subconștient te Da. gândeai la ea. Păi nu m-am gândit, adică eu nu, poate, dar nu știu, mi s-a părut foarte ciudat. Și eu am zis tot timpul chestia asta, că și eu îl mai aud pe bunicul meu că mă strigă în camera lui unde era, dar eu mă gândesc că eu îl aud că mă strigă, că văd camera aia și cum o văd mă gândesc la el Da, și poate da, de da. aia, știi? Nu știu ce să zic, nu știu, mi s-a părut, nu știu, mie personal în momentul ăla mi s-a părut foarte real, mi s-a părut că e acolo cu mine și îmi zice să-mi iau geaca pe mine, nu știu, a fost foarte... Când ți se întâmplă chestii de genul, pare foarte real, dar poate e doar o chestie din subconștient, din minte, care nu o poți explica. Dar se întâmplă. Ce ți s-a întâmplat? Nu, niciodată nimic paranormal. Nimic? Zero. Înseamnă că ai o viață liniștită. Cea mai liniștit. Nu-l bântuie nimeni. Până o să mergem la Hoia Baciu. Păi, uite, de exemplu, prietenul nostru ne-a spus că odată i-a picat o sticlă de pe birou și n-avea cum să pice sticla Da, de pe birou. asta cu sticlele și așa mi se întâmplă, dar e Păi și cum explici exact? cu tremur. Păi și dacă nu e niciun cutremur, stai liniștit, acum să cadă vaza asta de aici. Nu dacă te uiți la ea, puterea minții nu merge. Oreuțul. 11 din Stranger Things. Nu știu, mă gândeam la mai multe chestii ce mi s-au întâmplat. Uite, de exemplu, îl mai văd și pe bunicul meu pe stradă, dar asta se zicea că după ce moare o persoană o mai vezi pe stradă, dar cumva nu o vezi, doar vrei tu să o vezi și de-aia ți se pare că seamănă, știi? Da, așa mi s-a întâmplat și mie. Ți-am povestit, cred, că mai de mult tot cu bunica am văzut-o în piață când am fost cu părinții mei. Mi s-a părut că ea a fost în fața mea. Eu știu că unchiul meu a visat pe străbunica lui, sau străbunicul lui mama, care nu l-au văzut niciodată, nu l-au văzut gen în poze, nu l-au văzut niciodată și l-a visat efectiv și era el, că i-a arătat poze după. Și eu am visat-o pe mama unui prieten și n-am văzut niciodată și gen, el m-a întrebat cum arată și am zis că era roșcată și nu știu ce și zic, da, chiar așa arată maica mea și n-am văzut niciodată pe mama lui.
V-am pregătit un joc ca să vedem ce intuiție bună aveți asupra lucrurilor paranormale. O să vă citesc 10 legende din astea urbane. Unele sunt adevărate, unele false și atunci voi trebuie să ghiciți. Deci, prima. Dacă tot ați vorbit despre Hoia Baciu, în pădurea Hoia Baciu au fost raportate fenomene ciudate precum amețeli, arsuri pe piele și senzația de timp pierdut. Chep. Adevărat. Eu zic că e adevărat, No. pentru că am mai auzit. Am mai Aia auzit. cu arsuri. Am auzit. Și eu am auzit. Și eu zic adevărat. De fapt și eu am văzut în video. Mm, Hai că am zis, nu mă schimb. Nu, fals. V-ați hotărât, rămâne așa? Da. E Da. adevărat. Ți-am zis, Raul? Există o legendă urbană despre o femeie îmbrăcată în alb care apare noaptea în hotelul Cismigiu. Adevărat sau fals? Eu știu povestea. Eu știu ce s-a întâmplat cu femeia aia. Ce s-a întâmplat cu femeia aia? Că nu era vorba că era o femeie care a murit acolo și de aia zice că mântuie hotelul. Eu n-am auzit deloc de povestea asta. Nici eu. Da, nu știu, eu zic că e fals. Eu zic că e... Eu zic că e adevărat. Eu zic tot că e falsă, nu știu. N-am auzit niciodată, deci nu pot să... E adevărată povestea. Hotelul Continental Din este Timișoara? declarat oficial, Timișoara? oficial de stat ca fiind bântuit. Adevărat sau fals? De stat? Nu E știu declarat. care hotel. Dacă este din Timișoara, nu prea cred. Că dacă ar fi fost, poate nu s-ar mai statul fi să dus. declare... Și în Arad e un hotel continental. Ăla din Arad 100%. Nu știu, eu zic că e fals. E fals, da. Fals. Ok. O altă pădure, pădurea Boldu-Crețeasca, zona este cunoscută pentru povești despre lumi misterioase și senzații stranii relatate de martorii de acolo. Despre Bine, asta senzații stranii. Da, Asta e tot cu pădure, și tot lumini cu... misterioase. Da, tot un fel de Hoia Baciu. Cred că oamenii au ceva împotrivă cu pădurile. Nu știu. Eu zic că totuși e adevărată, că... Nu știu. Poate mai e un drum pe lângă și văd mașini și sper că văd lumini. Adevărat. Bine. Eu vreau să zic fals, ca să nu fiu cu voi. E adevărat. Castelul Corvinilor este considerat unul dintre cele mai bântuite locuri din România, potrivit legendelor locale. Care castel? Corvinilor. Da. Și eu zic că e adevărat. Fals. E adevărat. Mai mulți angajați au declarat de-a lungul timpului că au auzit pași, voci sau zgomote inexplicabile noaptea. Băsescu. Nu e mort. Oamenii ăia ce făceau noaptea acolo? Lucrau? Noaptea? Da, ce crezi? La pază, la alea. Da, bine, și aud pași în apartament, că sunt pereții subțiri și aud vecinii și am impresia că sunt în cameră cu mine. Păi da, dar vezi că vecinii știi că acolo îs și că ar trebui să fie. Da? Dacă nu e nimeni în apartament. Pazi. Gogu. Paznici, da. Și cine au... Paznici au auzit, nu? Chestiile astea, nu știu. Deci spune că pasnicii aud zgomote? Oamenii de acolo, dar ce oameni? Adevărat. Sista că am șoptit de după cameră. I want proof. Ziceți, adevărat? E adevărat. Adevărat. E adevărat. Bă, ești nebun. Caii sălbatici din pădurea Letea sunt înconjurați de numeroase mituri și superstiții locale. Nu mai ai detalii. Ce cai? Ca o aripi, nu știu, zboară pe acolo. N-avem detalii. Nu știu. Eu o să zic adevărat, nu știu, pentru că oamenii, mintea omului e foarte așa creativă și ar putea să... Ce poate să fie? Un cal zburător, un cal cu un flăcări, Nu un știu, cal... probabil văd cai și după dispar, habar n-am și ei de fapt, nu știu. E adevărat, eu zic Poate adevărat. aud cai. Da. Ce zic adevărat? Fals. E adevărat. Spitalul Poiana Mare este asociat cu povești tulburătoare din cauza istoriei sale controversate. Nu știu istoria. Da, dar pare o poveste bună, horror. Gen cum în spital. Adevărat. În episodul următor, Eu zic fals. eu zic adevărat. E adevărat. Felicitări. Puteți alege una din aceste locații pentru următorul episod Și vedem noi dacă o să mergem acolo și o să vă filmăm și o să experimentăm noi pe propria piele toate aceste fenomene inexplicabile și paranormale.
Eu am fost Derisa și acesta a fost primul episod din podcastul Doza de Mister. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi și că ne-ați vizionat. Mulțumesc și invitațiilor mei că au fost alături de mine în această călătorie. Așadar, această poveste despre Hoia Baciu va rămâne un mister. Sau